Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi facem citirea pentru energia momentului prezent. Să vedem ce se mai întâmplă și cum ni se așează în viață. Luați de aici, vă rog, doar mesajele cu care rezonați, pentru că citirea este una generală. Să vedem. Vă mulțumesc tuturor pentru atenție, pentru mesaje. Voiam doar să vă spun că în această perioadă sunt un picuț aglomerată. Am un cumul de factori care mă preocupă și de evenimente pe care trebuie să le prioritizez. Drept urmare, facem ce putem. Să vedem ce are la bază citirea de astăzi. Răspund un pic mai greu. Asta voiam să vă spun. Da. La mesaje de citit le citesc. Dacă mai găsesc resurse de energie în mine și răspund. A dat busna energia. Ia să vedem. Vitalitate și leadership. Foarte frumos. O alegere de asumare a vieții. Trebuie să faceți o alegere care pe termen lung va da roade foarte bune, pentru că aveți puterea, asul de bâte. O alegere foarte creativă. Sunteți în fața unui nou proiect, unei noi situații care trebuie, da, verificată, trebuie să cântăriți destul de bine situația, are legătură cu relația voastră. Am două semne astrologice, Balanță și Gemeni, deci puternic amprentă pe element de aer, îndrăgostiții și leadership. O lună în creștere, o lună nouă, luna nouă din Berbec. Între luna nouă din Berbec și luna nouă din Berbec, adică între cea din 21 martie și cea din 20 aprilie, aveți ocazia să faceți o alegere care să vă ajute să vă schimbe viața. Brocoli este bun pentru a elimina toxinele, pentru a scăpa de lucruri care nu ne mai servesc. Iar aici avem smochină, semnul Taurului, dar și al Scorpionului, vitalitate. Îndepărtez ceva din colon, provocări poate la nivel de colon sau la nivel de digestie. Atenție la regimul alimentar, pentru că am aici Taurul. Deci aici trebuie îmbunătățit un tipar care are legătură cu sănătatea voastră. Foarte interesant. Vitalitatea. Vă recăpătați vitalitatea. Eliminați ceva toxic. Productivitate și veți fi foarte productivi. Mai ales în casă. Mai ales la nivel de iubire. Mai ales la nivel de suflet. Casa 8-a. Casa 8-a vorbește despre taxe, despre banii altora, despre spiritualitate, lumea de dincolo, dar și despre energie sexuală creativă. Ceva nou se naște. Sunteți uitați în fața unei intenții, unei alegeri. Puneți mâna pe ea și schimbați ceva acolo. Faceți alegerea potrivită pentru voi, pentru că va ajunge să dea roade. Ceva bun iese. Și în fața unei eliminări, v-am spus, dar acest buchet de flori este alb. Ceva pur se naște, o schimbare apare în viața mea. Un mesaj echilibrat. Fie voi semnați niște acte, fie semnați o nouă ofertă de serviciu, fie semnați ceva pentru că așa trebuia să se întâmple. Dar înainte de toate, analizați foarte bine ce vreți să faceți. Primiți un mesaj. Unii dintre voi primiți un mesaj după așteptare. Se renaște, da? Se reia o conexiune dintre voi și persoana voastră de interes. Fie se finalizează și este în regulă pentru că asta trebuia să se întâmple. La nivel de relații, avem 7 de spade, 7 de cupe, 777, ia uitați. Lucky number 7, foarte multă spiritualitate, 2 de bâte și soarele. Iese soarele, eliminați ceva foarte toxic aici.
vă apărați de toxicitate, o eliminați, prindeți curaj să eliminați ceva toxic și planificați o nouă etapă foarte importantă din viața voastră la nivel de orice relație, la orice nivel al relațiilor, familie, anturaj și așa mai departe. Fie cu copii, fie cu persoana dragă sau persoana voastră de interes. Pe de altă parte, dacă cineva nu a dat niciun semn de viață până acum, încetează acest tipar comportamental dubios, să-i spunem, nu am altă inspirație mai bună, și analizează cum să se îndrepte. Vrea să se îndrepte, vrea să depună efort, vrea să se schimbe în bine. Cineva caută schimbare în bine aici. Renașterea, v-am spus, renașterea la nivel de iubire. Fie vă împăcați și o luați de la început cu cineva, eliminați înainte acest tipar toxic, fie iertați pe cineva pentru că v-a greșit. V-a greșit destul de tare, v-a înfuriat până într-acolo s-a mers și iertați această persoană, fie închideți acel capitol definitiv și este ca și când vă luați un nou angajament. Dar 777 este, mai mistic de atât nu se poate, este cifra norocului, da? Divinității. Ceva aliniat cosmic apare ca printr-o surpriză către voi și îmi țiuie urechea stângă. Pentru alții dintre voi, persoana la care vă gândiți voi apare dintr-o dată, pur și simplu dintr-o dată, și vrea o nouă șansă. 7 de cupe. Avem 7, 7, 7, 7. Este multă energie de analiză aici. Probabil că ați stat într-o perioadă de gândit și răzgândit și va trebui să faceți o alegere pentru că aveți de unde alege. Opțiuni și soluții aveți pe masă. La voi este cheia. Cheia succesului. La nivel de relații, dacă vă gândiți la cineva, persoana respectivă va face la rândul o alegere și este o alegere potrivită atât pentru voi cât și pentru ei. Unii dintre ei aleg sau conștientizează sentimentele pentru voi și vor să revină, iar în alte situații pur și simplu porniți pe alt drum pentru că există o nouă dragoste aici. Dacă sunteți persoane singure, trebuie să vă hotărâți, trebuie să eliminați gânduri, dubii, lipsă, stimă de sine și așa mai departe, pentru că aveți aici o jumătate, un suflet care este perfect aliniat cu vibrația voastră. Ok, opțiuni, multe opțiuni, după cum spuneam, decizie, trebuie să luați o decizie. Neconvențională, apare ca o surpriză, apare ca ceva exclusiv neașteptat. S-ar putea unii să aveți parte de o aventură sau cineva să vină așa pe nepusă masă, să nu prezinte neapărat material de stabil în spate, să-i spunem, să nu aibă stofă de relație la prima impresie, dar să fie exact ceea ce trebuie. Pe planul material avem 2 de spade, cavalerul de cupe, asul de spade și spânzuratul. La nivel de plan material, semnați niște acte după o lungă perioadă de timp sau trebuie să vă luați timp să vă faceți ordine în acte și în documente. Aveți de analizat ceva foarte important, dar concluzia va fi una îmbucurătoare pentru voi și vă va satisface. Trebuie să vă alocați un pic de timp de analiză, însă nu zăboviți prea mult, pentru că intuiția vă va ajuta. Alții dintre voi trebuie să scăpați de niște documente sau de o datorie care vă încarcă și de îndată ce vă veți elibera de această datorie, vă veți simți ușurați. Alții dintre voi obțineți o ștampilă, o parafă Visa, un răspuns oficial care vă bucură teribil. De la un șef sau sunteți promovați, vi se rezolvă niște probleme financiare sau obțineți niște venituri
foarte bune. Împăratul. Veți recăpăta sau vă veți recăpăta controlul asupra vieții voastre. Dacă aveați vreun conflict pe la serviciu cu colegii, se elimină. Căpătați puterea și aveți un cuvânt de spus care îi va lăsa pe toți mască. O reușită foarte bună aici la nivel financiar, material. Puteți închide niște datorii care durează de ceva vreme. Pe plan emoțional avem 10 de bâte, din nou 7 de monede, cavalerul de monede, steaua și temperanța. Superb! Această așteptare care v-a epuizat este la sfârșit de drum. Unora dintre voi li se va prezenta situația efectiv verde în față, cum se spune, efectiv în fața ochilor, pentru ca voi să realizați care este următorul pas. Poate veți fi scoși din zona de confort, însă trebuie să acționați, să puneți picioarele pe pământ și să deveniți realiști, pentru că asta vă duce la vindecare și echilibru, la armonie. Se prezintă în fața voastră o situație foarte puternică care vă duce către un nou început, către această nouă iubire sau către o iubire, o reluare, dar la alt nivel. La nivel medical sunteți, sau de sănătate, sunteți un pic epuizați, dar să știți că trebuie să vă mișcați corpul. Aici văd că unii dintre voi sunteți foarte sedentari și asta vă face să vă simțiți la nivel de articulații, să vă resimțiți la nivel de articulații și de corp fizic și trebuie să depuneți un picuț de efort, să faceți un picuț de mișcare, pentru că, iată, stați așa în zona de confort. Alții dintre voi, provocări la stomac, unde trebuie să aveți grijă, da, cu ce mâncați, ce beți și așa mai departe. Șase de cupe, din nou o revenire. Vă reveniți, dar trebuie să depuneți un pic de efort, atât fizic cât și emoțional. Poate fi aici vorba despre un suflet pereche, pentru ca voi să întâlniți această iubire sau să evoluați în relația voastră actuală. Trebuie să eliminați această toxicitate și gândurile acestea negative care, sau îndepărtarea, golul, vidul pe care voi îl emiteți în univers. Trebuie să înlăturați o karmă, trebuie să înlăturați un efect, trebuie să înlăturați un mod de a face lucrurile. Judecata din nou, renaștere. Vedeți, trebuie să vă liniștiți. 4 de monede este liniște. Dețin controlul asupra vieții mele. Trebuie să mă echilibrez emoțional, să stau calm și să am răbdare. Foarte bună energia, foarte bună, foarte bună. Talismanele. Relaxare, exact cum spuneam, revenirea, judecata, pasărea Phoenix, dar trebuie să fiu sincer cu mine și să las un pic de la mine sau să mă calmez. Lotusul, din nou transformare, detox, eliminarea de toxine, un nou început prin care mi-ascult intuiția, știu clar că ceva bun vine către mine. Iată, steaua, vindecare. Mesajele, vedeți? Am de 2 ori acest semn de aer. Mesaje, mesaje, comunicare. Din nou Saturn în Pești. Mă deprogramez, mă decondiționez la nivel de iubire. Mă dezgheț la nivel de iubire. Văd acțiune. Iubire, întotdeauna cifra 1. Un nou început, magicianul, am putere. Pentru unii văd mănânc, deci atenție la ce mâncați. Avem inițialele M-A-N, C, Y-B-P. Unii dintre voi veți face niște studii sau finalizați niște studii, semnați niște studii. Am aici bacalaureat. Nu o luăm ad literam, dar pentru mine asta înseamnă. Pentru alții văd M-A-P-N, minister. Ministerul Apărării Naționale, cine știe ce însemna, sau vă apărați, sau aveți nevoie de o ștampilă de la o instituție foarte mare. Depășiți o provocare cu ușurință.
MC, mijlocul cerului din astrologie și veți fi foarte vizibili. Cineva vă vede foarte magnetic, foarte puternic. Can, puteți să faceți niște lucruri foarte importante acum. Aveți efectiv putere. Pană, atenție la mașină, la cauciucuri. Cameră, vedeți ceva pe o poză sau faceți un drum. Vedeți într-o poză, poate, ceva ce vă ajută să luați o hotărâre. Bani, realizare, v-am spus că aveți aici o reușită foarte bună pe plan profesional. Camp, unii dintre voi veți pleca la un drum, faceți o excursie. Banc, persoana la care vă gândiți voi acum va fi tare glumeață, nu veți ști dacă să-i luați în serios sau nu. Va părea așa ca ruptă din bazm. Project management, va trebui să analizați situațiile, da, cu Gemini aici, să bifați efectiv pe hârtie toate etapele prin care treceți sau să conștientizați etapele prin care ați trecut înainte de a lua o hotărâre, dar hotărârea trebuie să o luați. Hartă, are legătură cu călătorie și cu drumuri. Pentru unii dintre voi drumurile se despart, pentru alții dintre voi drumul se deschide. Bin, iată, coș de gunoi în engleză. Eliminați ceva, aruncați efectiv la gunoi, scoateți din viața voastră ceva major. Cap, atenție la cap, da? Magicianul manifestă prin gând. Manifestați vindecare, vă manifestați o dorință și un nou început. Unii dintre voi vă luați o acreditare sau o viză sau o certificare. Absolviți poate vreun curs sau faceți un curs și luați o ștampilă care vă ajută profesional. PIN mai am pentru alții. PIN-ul de la card. Atenție cu cardul. MAC. Dacă aveți animăluțe de companie, atenție la ele, poate au nevoie de atenție. Man, un bărbat, energie masculină, hotărârea, după cum spuneam, trebuie luată și berbecul este energie masculină. Chip, atenție să nu vă blocați parole, treburi de genul acesta la vreo aplicație bancară importantă sau atenție, nu vă dați datele niciodată nimănui. Atenție, da, că sunt o grămadă de fraude online în cine aveți încredere. Vi le arăt, poate mai vedeți și voi altceva. Nap mai am. Somn, odihnă, da? Aveți nevoie de odihnă. Unii dintre voi vă forțați foarte tare și trebuie să vă odihniți. Și cam atât pentru moment, dragii mei. Vă îmbrățișez cu drag. Vă doresc o zi minunată, săptămână minunată, moment minunat în spațiu și timp când vizualizați clipul. Să fiți bine, sănătoși și să aveți multă iubire. Pe curând, pa, pa!